Bun găsit, oameni buni! Sunt Doru Munteanu, gazda dumneavoastră din fiecare miercuri și vă invit la o nouă ediție a emisiunii Cu sufletul în palmă. După tipicul nostru, răsfăim calendarul zilei, iar astăzi e 4 iulie, o zi cu profunde semnificații în istoria universală. De exemplu, în 1753 se naște Jean-Pierre Blanchard, inventatorul parașutei. În 1776, deja știți, Statele Unite își declară independența față de Imperiul Britanic. În 1790 se naște Sir George Everest, inginer militar englez, conducătorul misiunii geodezice engleze în India, iar cel mai înalt vârf din lume, Chomolungma, îi poartă numele. În 1807, de exemplu, vede lumina zilei Giuseppe Garibaldi, general și om politic italian, unul dintre conducătorii luptei de liberare națională a Italiei. În 1826, respectiv 4 iulie, ziua națională a Americii, aduce două jertfe. Moare Thomas Jefferson, scriitor, avocat, arhitect și om politic, unul dintre fondatorii Statelor Unite ale Americii, care a redactat și Declarația de Independență. Deci moare al treilea președinte al Statelor Unite și tot în același an, tot în 4 iulie, moare și apropiatul lui John Adams, al doilea președinte al Statelor Unite. Iar în 1831, peste 5 ani, tot în 4 iulie, se stinge de viață James Monroe, om politic și al 5-lea președinte al Statelor Unite. Vedeți că 4 iulie nu e numai o zi de, cum să spun, de izbândă pentru Statele Unite, ci și una de decese. În 1848 moare scriitorul francez Chateaubriand. În 1854 vede lumina zilei Victor Babeș, fondatorul microbiologiei românești. În 1864, prin decret domnesc, se înființează Universitatea din București. În 1932 se stinge din viață sculptorul Dimitrie Paciurea. În 1850, dacă vreți, pleacă în eter prima emisiune a postului de radio Europa Liberă. În 1957 se înființează Arhiva Națională de Filme, iar în 1991 moare un mare muzicolog român, doctorul în muzicologie Sigismund Toduță. Asta am ales eu din calendarul zilei. Vreau să vă spun că, spre deosebire de celelalte ediții dinainte, emisiunea asta este una specială, aparte. Nu se aseamănă cu ele. De ce? Pentru că invitatul nu este un scriitor, nu este un artist plastic, nu este un muzician, nu este un om de știință. Invitatul nu este un mediator. O profesie relativ nouă în peisajul jurisprudenței românești, așa că, dacă vreți, un mediator îi spune sufletul în palmă, nu ca să ne spună de ce merge medierea sau de ce nu merge, ci să ne facă o informare, pentru că și noi, oamenii ăștia care ne confruntăm cu problemele zilei, să știm că există instituția mediatorului. Și mai mult l-am adus aici pentru că este un om tânăr, este absolvent de 90 a ciberneticii din București, lucrează la SIF, se ocupă cu totul și cu totul altceva, dar îmbrățișat meseria de mediator. Bine venit la Antena 1, Gabriel Antohe. Bună ziua, bine v-am găsit. Cum e, dom'le, meseria de mediator? Că medierea, după știința mea, se află în al 6-lea an de funcționare. Meseria e foarte frumoasă și este o mare pasiune pentru toți cei care au cunoscut-o cu adevărat. Cum merge medierea în România, asta e o altă problemă. E adevărat că prima lege a apărut acum 6 ani, legea 192 pe 2006. 6 ani în care s-au făcut niște pași înainte, mai sunt destule de făcut. Anul acesta se modifică din nou legea, a trecut prin Parlament o nouă lege care va aduce îmbunătățiri, da? Încă n-a apărut în monitor oficial. Din păcate, sincer vorbind, cazurile care au venit la mediere sunt mult mai puține decât ce ar fi trebuit. Deci, Gabi, numai un pic. Eu am fost cu o anumită treabă acum câteva luni la tribunal. La tribunalul ăsta județean, da? Și am văzut acolo o listă, un tabel uriaș, frumos, că scrie mediatorii, vă stau la dispoziție. Și e tabelul mediatorilor din Brașov, nu? Da, da. Iar tu ești președintele Asociației Mediatorilor Autorizați. AMA, da. Am titrat noi acolo. Nu e, e o chestie de suflet până la urmă, AMA, așa, sună bine, AMA. Probabil că nici nu se poate, altfel medierea este o chestie de suflet. Nu poți să faci mediere, nu poți să participi la o mediere dacă nu contribui cu sufletul puțin. Este
o activitate mai puțin științifică sau matematică, este o activitate pur umană. Bun. Cum ți-ai ales meseria asta de mediator? Că pe mine mă interesează așa. Nu că v-am văzut pe toți acum câțiva ani la niște cursuri și ăla era inginer, ăla era psiholog, ăla era economist, ăla era jurist. Da, de mediere se ocupă oameni din profesii extrem de diverse. Deci obligatoriu să aibă studii superioare. Obligatoriu să aibă studii superioare și minim 3 ani vechime în domeniu, în meseria lui. Nu contează în ce domeniu sunt studiile, nu contează că sunt studii juridice sau de altă natură. Pentru toți este posibil, cu condiția de a absolvi cursuri, de a lua un examen și de a se autoriza la Consiliul de Mediere, care este pe lângă Ministerul de Justiție. Bun, și economistul cum și-a ales chestia asta? Cazul tău particular. Sincer, din pasiune. În momentul când am cunoscut și am aflat despre ce-i vorba, m-a pasionat foarte mult. Este o idee deosebită aceea de a avea un dialog cu oamenii, de a încerca ca problemele care inerent le avem fiecare, nu cred că e nimeni să nu aibă probleme de orice natură, să încercăm să le rezolvăm într-un mod pașnic, într-un mod amiabil, într-un mod în care să punem accentul pe dialog, pe empatie, pe ascultarea celorlalte părți și nu neapărat pe lupta aceasta directă. Când am o problemă, sar și încep să mă lupt cu celălalt și îl văd ca pe un inamic. Bun. Deci, ca să definim, nu în definiția, terminologia, limbaj de lemn a fiecărei discipline, ce e medierea? Da, nici eu n-aș vrea să dau o definiție științifică sau cea care este trecută în lege. Specialiștii știu despre ce e vorba, cred că oamenii obișnuiți ar fi cel mai bine să înțeleagă cu ce i-ar putea ajuta. Deci, practic, medierea este acel proces prin care atunci când există un litigiu, un conflict, un diferend, o dispută între două persoane fizice sau juridice, orice gen de dispută, intervine a treia parte, un mediator, care este o persoană specializată în a îi ajuta pe cei doi să comunice și să-și găsească interesele comune, interesele convergente, deci să se canalizeze pe părțile bune a relației dintre ei și nu pe părțile rele. Le lăsăm puțin deoparte, vedem și de alea ne ocupăm. Ideea este să-i facă pe cei doi să poată discuta. Să poată vorbi între ei. Da, să poată vorbi între ei, în special pentru a salva relația dintre ei. Chiar dacă este o relație de la, furnizor la client, sau o relație între doi vecini, sau o relație între doi foști sau încă actual soți, orice gen de relație, ideea este că dacă ei se pot împăca, e minunat, dacă nu, măcar să nu se despartă certați, să nu rămână cu resentimente, cu alte probleme. De multe ori, din păcate, sistemul juridic nu oferă această șansă. Toată lumea spune când are un proces, am câștigat sau am pierdut. În mod evident, partea care pierde este nemulțumită. Ori acuză sistemul, nu discut acum care avea sau nu dreptate, dar acuză sistemul că a fost corupt, că nu i-a luat în considerare probele. Sau avocatul lui a fost mai slab. Sau avocatul a fost mai slab, sau știu eu ce motive își găsește. Poate sunt unele, pot fi și reale, dar pot să nu fie. Ori își caută alte soluții de a se răzbuna sau de a-și face dreptate de alt gen, deschide alte procese sau începe să caute să-i facă alte probleme celui cu care a avut disputa respectivă. Medierea are rolul de a împăca pe cei doi și face asta într-un mod foarte, foarte uman. Încearcă să vorbind cu fiecare, să descopere ce dorește fiecare de fapt și până unde este dispus să facă un compromis, astfel încât să-și rezolve problema, făcând posibilă o rezolvare și pentru partea cealaltă. Ei să nu mai rămână în război. Oameni buni. Deci, vedeți, există această soluție a medierii, în care nu-ți iei un avocat și celălalt deja alt avocat, avocații și voi vă bateți între voi. Deci aici un singur om, mediatorul, are ambele părți. Da. Și trebuie să le aducă în situația de a înțelege și de a surmonta conflictul, de a avea comunicare între părți și de a găsi o soluție bună pentru amândoi. Se poate? Se poate. Se poate și, ce să spun, în primul rând, experiența ne dovedește că se poate. Această mediere, cum îi spunem noi astăzi, de fapt a existat dintotdeauna. De când există oameni. Probabil că
Asta e cu adevărat cea mai veche meserie din lume. Toate comunitățile umane aveau, începând cu șeful de trib sau vraciu, pe cineva care rezolvat o formă sau alta, bătrânul tribului, orice altceva. După aceea au fost preoții, șamanii sau orice altă formă a religiei respective. În timpurile mai noi, mai moderne, întotdeauna au existat genul de judecători de pace sau chiar în sistemul trecut exista eu spun aici la noi și în Șchei și în zona Cohalmului au existat vecinătăți. În vecinătăți era tatăl de vecin, se numea, care era un soi de adică ăla făcea ordine în parcare, în păstrăzile lui. Și când se certau și când aveau nevoie de împrumuturi și când aveau nevoie de ajutor. Deci sună frumos tată de vecin, da? Nu-i tot ăla cu șeful de bloc. Nu-i tot ăla astăzi cu președintele Asociației de Locatari sau de Proprietari. Întotdeauna s-a simțit această nevoie. Nu se poate. Este foarte rău pentru o comunitate ca oamenii să-și rezolve problemele prin alte metode, indiferent care sunt ele. Unii apelează la pumni, alții la avocat.